Sunt Marcel Darie, pro-Chișinău, lista chișinăuienilor, Partidul Legii și Dreptății. Am venit să protestăm în fața Palatului, secretarului Consiliului Municipal Chișinău, Valeriu Didenco, construit din corupție, din banii publici, din furtul proprietății municipale. Să atragem atenția! Avem un funcționar public care trăiește într-un palat de 1 milion de euro. Prețul de piață. Dacă domnul Didenco vrea să combată aceste cifre și le are pe ale lui, îl invit chiar acum să aducă documentele confirmative cât costă acest palat. După informațiile noastre, are piscină, are beci cu vinuri selecte, are mobilă stil barocco, are piatră adusă din Italia la comandă pe toată fațada blocului.